Salutare și bine m-am regăsit la un episod de God Simulator. Știu că n-am mai făcut un astfel de episod cu God Simulator, dar m-am gândit să fac un alt episod de God Simulator pentru că încă am mare puțin contul și am nevoie de aprecieri. Așa că like-uri, dacă vă place contentul pe care îl fac și aveți clipuri cu cățelul meu Ron, nu uitați să dați like și să vă abonați dacă vreți, în primul rând, nu e obligatoriu. Așa că hai să începem. Este update-ul ăsta de Crăciun, care e gratis și dacă nu este obligatoriu să vă jucați, dar nu durează mult update-ul ăsta, așa că mai bine trebuie să jucați, pentru că abia că acum am descoperit. Nu chiar acum, am descoperit de mai de mult timp, dar nu mai am jucat pentru că am, putem să ne jucăm și God Simulator normal, adică nu neapărat update-ul de Crăciun, așa că hai să vedem, să vă arăt și vouă cum e. Puteți instala și jocul, este foarte tare, dar restul gameplay-urilor jocurilor astea sunt restul joculețelor ăsta God Simulator MMO, cum vreți să ziceți. Aici putem să alegem dintre aceste caractere. Eu l-am ales pe ăsta, dar nu cine știe ce. Elful. Eu aș alege pe mutantul ăsta mare de aici, pentru că îmi place de cum arată. Chiar dacă este comun, tot îmi place cum arată, o să-i dau start. Și acum sunt o capră mare. Dar nu știu ce trebuie să fac și pe lângă asta că gameplay-ul ăsta nu poți să faci ce poți să faci în gameplay original. E un fel de demo, să-i zicem așa. Adică, na, nu există playeri, dar și așa, jocul s-a ciudat. Putea observa niște chestiile astea aici. Cred că sunt player ăștia sau ce Dumnezeu o fi. Habar n-am ce sunt astea, ce trebuie să fac. Na. Eu cred că trebuie să... Ia acolo, vezi pe asta ce se întâmplă. Oh my god. Holy moly, mamă. Asta e capra, asta e nebun rău. What the fuck? Mamă. Ia să vedem ce putem face, adică, ia. Deci scon. Ia dacă o lingem. Sau dacă... sau... Bum. Da. Dar stai puțin să mă așa gata. Nu știu ce poți face, ce văd că eu tap on selected, dar ce să selectez, frate? Dar cum fac asta, ești nebun? Ia, frate, ia uite și pe ăla acolo sus, bă, ce faci, mă, nene? Dă-te, mă, jos, dă-te, jos, doamne. Poate mă urc la tine și îți dau două capaci. Nu vreau să se dă jos. Tot bine, toți ăștia sunt niște boți, nu sunt pe ele, nu poți să te joci online, nu există online, nu există, poți să te joci cu alți player, dar nu știu. What the hell? Mamă, dar cum fac? Mamă, dacă apesi pe ea, face de zici că e handicapată. Ce că e film vet, echipă, nu știu ce, da. Ok, mulțumesc. Acum să te calți. Ok, e foarte ciudat, pentru că nu știu ce trebuie să faci în primul rând și ce trebuie să duci, adică habar nu ce trebuie să fac pe aici, ce trebuie să fac, pentru că nu te lasă să deblochezi nimic, nu știu ce trebuie să faci, foarte ciudat. Level 10. N-ai bine că e level 10, doar am mai jucat aici, dar... Ia, deci pot să folosesc asta, dar
Eu pe nu știu ce să fac. Aoleu. Ia dacă pot să... Ia mă, dacă îl lovesc cavalerul ăsta să... Ce-o fi? Ia. Ia mă, dacă nu mai lovesc mai multe ori se întâmplă ceva. Ia mă. What? Mamă, cresc în levele dacă lovesc oameni și nebun. Ia. Așa. Mamă. Da. Super retar jocul. Stați puțin că mi se descarcă bateria, o să revin. Gata, am revenit acum. Nu știu ce trebuie să fac. Eu o să ies de aici pentru că nu ce să fac. O să dăm la meniu să ne ducem înapoi pe costumul normal. Să ne putem juca, să facem nebunile noastre. Dar de timp o să mai uităm prin ce să vedem. Doamne. Să vedem ce 250, 130 de minuți. Doamne, deci aș vrea să le iau pe ăsta pentru că arată handicapat rău de tot și... Ok, te ducem la Olimpic și o să mergem la Simulator normal. Să vedem ce putem să mai facem. Nu cred că știți, dar eu foarte mult timp, am ce vrea. Cât ești cu data ăștia? Ia mă la putate așa. Cum să zic, o știți pe sta legendarul ăsta, cu capăsă legendară, dar mai am aici la Emo 2 căprița antigravity și să mă urmă, este puțin că caut ceva. Unde ești, fratele? Aici, gata, unul ăsta. Dați puțin, așa, la gotas. Uite, am căprița asta, care și-a legendară, am cumpărat-o. Tăine, tocman. Și să vă arăt ce nebunie poate să facă căprița asta. Deci te duci, nu știu, să ne duci pe un munte, la o înălțime de asta mare, aoleu. Stați puțin. Să mă pot duce. Aici. Pe muntele ăsta. Uite aici, să ne aruncăm de la înălțimea asta. Așa, e foarte bine unde suntem de acum. 1. Ok. La 3, bine. 1, 2, 3. Mama mea. Și asta face, efectiv te lansezi cu o parașută. Mama mea, efectiv te lansezi cu o parașută. Cât de tare e asta, nu? Dar vreo 3000 înălțimi mari, adică te să vă coste pe un bloc sau ceva. Na, e ok, îmi place cum arată design-ul. Dar să luăm înapoi pe... Văd că să mai dau cu capra aici. Ok, ia puțin. Unde m-am dus eu? Și asta n-am cumpărat cum am luat-o free. Și să vă arăt de unde am luat-o. Căprița asta o să o arăt de unde am luat-o. Vă duceți, în primul rând, nu aici, doamne, vă duceți la șantierul ăla, nu ăsta, nu am ce cât de greu să controlezi ecranul ăsta. Căprița să-ți controleze ecranul. Te duci aici, pe șantierul ăsta și te urci la ultimul etaj pe bloc. Să mă chinui să mă urc. Așa, urcați aici și trebuie să mai găsiți... Vedeți chestia asta neagră de aici, cercul ăsta negru? Luați unibuca. Coborâți de aici, coborâți. I-am greșit și nu la ultimul etaj, la
ajustat de aici, un al doilea etaj și urcați pe scară și îl găsiți acolo, am văzut. Vă duceți înapoi la cercul, la tubul ăla verde, m-am văzut că ia mă, așa, și s-a deschis chestia asta, zici că e un tub de la din Mario când iese o fulare de aia care te mănâncă. Și vă duce în tunelul ăsta care vă duce singur. Cât de ciudat este. Și dacă vorbesc, bine. Scuzați toate sunetele auzite. Îmi pare rău pentru sunete. Nu se mai repeta, promit. Și vă duceți aici, după ce ați numit un locul ăsta, puteți să și explorați dacă vreți. Noi să ne ducem aici și vă duceți aici. Este printre grilele astea. Grilele, sau peste, nu neapărat. Și vă chinuiți să treceți, nu aici, nu aici, nu aici, nu aici. În zona aia unde, uite, în zona aia roșie de acolo, vedeți? Uite, acolo, în fix, așa. Și vă duceți aici. Și după ce v-ați dus aici, vă duce aici și ați primit anti-gravity gota, bine? Ca să... trebuie să... Doamne, cum fac să... Stați puțin. Așa. Așa, din păcate, scuze, am dat pauză și de-aia am oprit din greșeală, am dat pauza. Mai departe, după ce ați câștigat de acest cap, puteți să zburați efectiv cu capra asta prin overworld-ul. Prin overworld puteți să zburați cu ea, e foarte tare că puteți să zburați cu ea. V-am arătat într-un episod mai vechiuț, adică de acum un an. Și, da, overworld. V-ați prins de ce puteți să faceți, v-ați prins de idee. Și, da, o să mai mă arăt în niște chestii, cam atât o să vă ziceți update-ul ăsta. Nimic, nu știu dacă mai va apărea un update, poate să mai fac un episod, că nu știu. Cred că o să fac după asta un alt episod cu Roblox care o să-l primesc tot astăzi, dar mai încolo, nu știu, cred că mâine sau astăzi, cel mai probabil mâine, nu sunt sigură, dar o să vă anunț eu. Adică acum o să vă anunț că, nu știu, azi sau mâine. Nu știu când, dar nu vă faceți griji, nu cred că are chestie, o să fie și nici episodul care va urma după acest episod. Da. Dacă vreți să fac un episod sau un episod special, pentru că n-am avut timp să postez unul pentru de anul, nu am avut timp să postez, dar promit că o să fac un videoclip special cu niște prieteni de mei. Nu se audă vocile lor pentru că o să vorbesc pe WhatsApp, voice call-ul și o să scriem pe chat ca să ne putem înțelege, pentru că eu înțeleg pe ei că vorbim, dar o să scriu numai pe voice chat, ei să scrie pe voice chat, o să vă explic între timp ce trebuie să, nu să vă explic, o să facem o poveste, un story time, pentru că, da, de ce nu? Așa că videoul care va urma mâine sau astăzi va fi un episod special. Și da, nu va fi cine știe ce, dar o să fac un episod mai special puțin pentru că o să fie inclus cu ei și prietenii mei. Și asta e chestiuța. Nu știu ce. Așa am primit niște bănuți, niște de ce nu, da? Retas? Nu, nu. Așa că, da, caprele mele am tot completate de la GOTS, God Veil, am totul completat. Mamă, ce, eu chiar aș vrea să le pe tipul ăsta, pentru că mi se pare wow. Să ok, lasă, m-am făcut că e și la reducere sau nu știu. Așa că o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!
Sper ca videoclipul să nu eșueze. Ok, pa, pa, nu uitați să vă abonați și să vă dați like la videoclip pentru că muncesc și eu la videoclipul astea, adică m-am văzut că nu primesc aprecieri din partea voastră, dar lasă. Dar sper să primesc multe aprecieri la următorul videoclip, așa că o să primesc măcar un 2 like-uri, 3 acolo. Așa că ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!